Bun găsit din nou, frumoasele mele fecioare. Astăzi facem etalarea bonus pentru voi. Etalare cu mesaje de la cărțile Oracol. Wow, încep să cadă toate cărțile pe aici. Au multe mesaje să vă transmită. Bineînțeles, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Începem, nu mai pierdem timpul. Hai să vedem. Primele 3 mesaje pentru voi. Ok, au sărit 2, le luăm. Că na, asta e. Avem primul mesaj. A te lăsa în mâna destinului, dacă vrei, da? Na, foarte complicat pentru fecioară să se lase în mâna altcuiva care nu este el, să poată controla, da? Atmosfera într-un fel sau altul. Nu vorbim despre un control, nu știu, de posesivitate, ci de a avea controlul. Fecioara are nevoie să simtă întotdeauna că are controlul asupra vieții ei. Și aici este despre a ceda controlul în altă parte. Dacă vrei, a divinității, dacă vrei, a necunoscutului, pur și simplu ați lua mâna, da? E ca și cum, gata, nu mai, încerc să renunț la control. Dar nu pentru a-i lăsa pe alții să mă controleze, atenție, nu vreau să existe interpretări sau loc de interpretări. Nu e despre asta, este vorba despre am obosit să controlez. Voi lăsa lucrurile să vedem unde vor să mă ducă. Cam asta e conotația. Eu asta simt când văd această carte. Na. A doua carte este schimbare, ți se cere schimbare. Aici avem moartea și transformarea pentru voi. Ți se cere o schimbare, numărul 13, numărul 14, wow, nu mi-a atras atenție la alte zodii numerele. Și aici avem autovalorare, numărul 45 în acest caz, de exemplu. Poate aveți 45 de ani unii dintre voi și poate că de 13 sau 14 ani voi stați într-un anume control. Și acum e momentul să începeți control al ce? Al vieții voastre, al evenimentelor, nimic n-a mișcat fără știrea voastră cumva. Și aici vorbim despre, ok, fă o schimbare, pentru că asta nu te face mai, nu îți dă o altă valoare. Valoarea ta nu stă în control. Valoarea unei persoane stă când știe să curgă cu ce aduce viața, când știe să introducă schimbări în viața ei în momentul în care viața vine, nu știu, viața îți dă așa un haos în viața ta și tu nu știi ce să faci cu el, pentru că ai pierdut controlul. Și aici zice, ok, ia-ți mâna de pe acea dorință de a controla haosul, pentru că haosul orice haos există, o ordine. E momentul să implementezi, îmi vine să spun, o schimbare în viața ta sau în tine, în care tu să înțelegi că nu ești mai puțin valoros dacă nu faci lucrurile așa cum ai fost obișnuit până acum. Cam asta este ideea. La capătul cărților, ia uite ce carte frumoasă, avem vinovăție. Unii dintre voi poate vă simțiți vinovați de ceva sau poate ați fost învinovățiți de ceva, da? Ați fost arătați cu degetul, ca și cum, uite, din cauza ta, nu știu, XY, tu ai făcut nu știu ce. Sau poate tu ești cel care arăți cu degetul, de ce nu? Poate fi și asta, tot timpul judeci pe altcineva, arăți cu degetul pe alții cumva, dar pe tine nu te vezi, da? Deci aici vorba despre, ok, ce haos ai în viața ta? Pentru că aici e momentul ca tu să te lași cumva în mâna acestei... E vorba de o tranziție, să nu uităm, dragii mei, anul 2025 despre tranziție. Către ce? Către schimbări, am zis, am vorbit, când vorbesc despre astrologie, am vorbit despre lucrul ăsta. Acum, în momentul de față, doar ce am avut o eclipsă la voi în zodie, doar ce au intrat nodurile lunare, nodul sud mai exact în fecioară, care vrea să ne arate
toate obiceiurile cu care, sau mă rog, toate acea energie cu care tu ești obișnuit să funcționezi în această viață, trebuie cumva folosite, dar nu pentru ca viața ta să fie la fel ca până acum. Trebuie cumva să introduci o schimbare, trebuie să te îndrepți și către lucruri care nu le înțelegi și către haos, să accepti că lumea sau viața are și haos, nu e doar așa ca la carte, da? Suntem parte dintr-un sistem, fiecare dintre noi, da? Trăim într-o anume comunitate, într-o anume, da? Comunitate, în jurul nostru, suntem înconjurați de anumite persoane. Că avem sau nu relații nu are importanță, aici e vorba despre, ok, poate există un mare haos în viața ta de mult și acum ți se spune că e momentul potrivit pentru tine să scapi de anumite persoane care, de ce nu aici, te învinovățesc de ceva sau îți pun în cârcă ceva ce tu nu ai făcut, care provoacă în tine un haos și nu trebuie neapărat să preiei controlul pentru a zice gata, nu-ți mai dau voie să mă mai arăți cu degetul sau să pui piciorul în prag sau aici e vorba de a finaliza ceva. Moartea vine cu un proces de schimbare, da? Fă lucrurile altfel față de cum le-ai făcut până acum. Asta este esența acestor mesaje, da? Pentru că te vei simți mult mai bine, te vei simți mult mai valoros. E ca și cum în tine se implementează o altă energie, o altă idee a ce înseamnă valoare și iubire de sine, de ce nu? Da? Nici să nu mai stai să arăți cu degetul către alții, nici să accepti să fii arătat cu degetul de către alții. Este momentul să implementezi o schimbare în tine. Da. Un proces. Fecioara trebuie să intre într-un proces în care să învețe să trăiască în acel haos, fără să dea vina pe nimeni și fără să lase pe nimeni să dea vina pe el. De-aia spun că e vorba de a curge, a te lăsa ghidat de viață pur și simplu. Viața știe de ce ne dă și când e momentul să ne dea, când trebuie să ne dea. Ce trebuie să ne dea. Nu știu dacă am vorbit românește. Da, în fine, mă înțelegeți. Aici e vorba că în viața ta vor avea loc multe schimbări care au legătură cu haosul, care au legătură cu lucruri care nu sunt confortabile pentru tine și va trebui să înveți cum să scurgi cu această viață și să accepti, fără să dai vina din cauza guvernului, din cauza lui X, lui Y și așa mai departe. E despre a învăța să valorezi și bunul și rău și perioadele mai complicate și perioadele simple și așa mai departe. E o metamorfoză, mie vine să spun. Aici vorbim despre Cartea Morții, este vorba despre ceva nou ce va crește în tine. E un proces de transformare care se întâmplă cu fecioarele. Atenție, intră în proces aici, ca și cum intră în procesul ăla. Pentru că te duce unde trebuie să te ducă. De-aia spun, viața e inteligentă și știe când să ne dea, cum să ne dea, în ce cantitate să ne dea, da? Cât. Că e ca și cum Dumnezeu știe cât trebuie să-ți dea în funcție de cât ești bine, în funcție de El știe cât trebuie să-ți dea și atât, punct. Dar e pentru binele tău aici, pentru autovalorare. Autovalorare și a valora și ce avem în jurul nostru, pentru că de foarte multe ori uităm să valorăm ce avem lângă noi sau ce avem în viața noastră, că nu mă refer la o persoană neapărat, da? Ce avem în viața noastră, Doamne, nu știu, uite, am o casă, pentru că Fecioara e foarte mult pe acumulat, la fel ca oricare altă zodie de pământ. Atenție, nu doar despre voi este vorba, zodiile de pământ sunt pentru a acumula.
lucruri materiale, da? Și aici viața nu e doar despre asta, e vorba și despre mentalitate, e vorba și despre inimă, e vorba și despre foarte multe alte lucruri, așadar e spre binele tău să intri în acest proces de transformare, îți va face foarte bine. E ca și cum nu mai lupta cu viața, îmi vine să zic aici. Nu mai lupta pentru că nu are sens. Acceptă schimbarea și atât. Foarte tare. Avem 8-ul de monede, uite, cartea ta, arcana minoră a eremitului, să zicem așa. Mie îmi place să zic că această carte reprezintă zodia Fecioarei ca arcana minoră. Îmi pare rău, dar nu vor veni zânele să facă toată treaba pentru tine. Ia uite ce mesaj frumos, nu-i așa? Acum, când stăm în a arăta cu degetul, nu merge bine din cauza lui X, nu pot să găsesc un job sau nu știu, nu merge bine la mine la job sau nu câștig cât ar trebui din cauza lui Xulescu și a lui Y-escu, da. Motivele poate sunt altele, poate tu ai nevoie să faci aici o mare schimbare în tine, modul în care vorbești, modul în care te gândești, anumite schimbări trebuie să aibă loc la tine, pentru că aici e ca și cum se spune, nimeni nu va face treaba care e a ta. Tu trebuie să-ți faci treaba ta, dacă vrei să nu mai arăți cu degetul, avem aici două cărți care ne arată degete, da. Nici să arăți cu degetul, dar nici să fii arătat, să nu fii tu cel judecat. Aici vorba despre, ok, și eu, care sunt eforturile care eu trebuie să le fac? Care e munca mea? Pentru că 8 de monede e cartea ucenicului. Ce-ar fi să mă pun să învăț și eu să fac lucrurile mai bine, dar nu într-un mod obsesiv sau perfecționist, pentru că aici energia Fecioarei se vede, insistă să iasă această căutare a perfecționismului, da? Nu într-un mod perfect, e vorba de a învăța să fac lucruri noi, împiedicându-mă, pentru că acum mă simt așa, într-un haos. Eu încerc să fac ceva nou, probabil, dar nu reușesc pentru că nu mi iese așa cum cred eu că trebuie să iasă. E vorba despre, ok, mă pun și fac, șlefuiesc în mine ceva, fac o muncă personală, pentru că aici trebuie să intru în acel proces de schimbare, fac eforturi, este cartea eforturilor, 8 de monede, da. Deci am o persoană care are un ciocan în mână și are niște piese și construiește așa niște căsuțe, da? Dacă se vede. E ca și cum, ok, e o muncă minuțioasă, ne vorbim despre Fecioară, tu cuvântul minuțios știi foarte bine cum să-l folosești sau minuțiozitatea, atenția pe detalii este foarte mult în energia Fecioarei. Însă trebuie să faci, nu doar să te uiți la detalii și să zici, păi stai că nu pot să fac asta pentru că îmi lipsește nu știu ce piesă, stai că nu pot să fac aia, nu mai căuta scuze. Ori aici ca și cum ori faci, ori nu faci, pentru că nu poți să facă nimeni altcineva în locul tău. O muncă personală, de exemplu, cine vrei să o facă? Eu? În locul tău? Eu fac munca pentru tine și tu vrei să te simți transformat? N-ai cum, e la mintea cocoșului. Aici vorba despre, ok, conștientizează că trebuie să depui tu eforturi să-ți faci muncă. Punct. Cu tine însuți aici, da. 3 de cupe. Recunoaște-te în clanul tău. Care e clanul tău? Aici avem un grup de prieteni. 3 de cupe este cartea prieteniei, este cartea voii bune, este cartea socializării și așa mai departe, optimismului, da? Cu ce prieteni sau cu ce persoane ești înconjurat? Ești înconjurat de persoane care investesc, da? 8 de monede. Investesc în a fi încrezători, optimiști în această viață, îi investesc în a face schimbări în ei înșiși și aici poate că unii dintre voi ne-ar încerca să vă schimbați și grupurile de prieteni, în cazul în care vorbim despre grupuri de prieteni în care nu sunteți valorați, în care nu sunteți, nu știu, apreciați, da? Tot aia cred că e
în care poate aveți parte de multe reproșuri și așa mai departe, sau stați într-un grup de prieteni, dar aici vorbim despre mereu găsim nod în papură să ne certăm, ne acuzăm reciproc și eu fac, tu nu faci, adică chestii de astea. Caută-ți clanul care să te ajute să implementezi aceste schimbări, care să te ajute să vezi că fiecare dintre ei depune eforturi ca această prietenie, de exemplu, să funcționeze într-un mod constructiv. Da? 8 de monede. Este o construcție, un principiu de a construi ceva solid. Da? Așadar, dragii mei, e o perioadă foarte interesantă pentru Fecioară. Regina de spade. Nu îndrăzni să cobor vocea pentru nimeni, ți se spune. Eu am o reticență când am citit mesajul ăsta, bine că eu mi le-am tradus aici, că sunt în engleză, eu nu mai am treabă cu engleza de mulți ani. Și faptul că spune nu îndrăzni să cobor vocea pentru nimeni îmi sună foarte mult nu a ego, ci a răceala aia sufletească, pentru că regina de spade e rece. Da? Regina de spade cândva a fost regina de cupe. A fost o persoană care a iubit, care a fost tot timpul empatică, caldă și așa mai departe. A fost rănită, dezamăgită și s-a transformat într-un cup de gheață. Pentru mine, regina de spade asta reprezintă. Când era regina de cupe, poate că da, lăsa capul jos, nu știu, făcea multe sacrificii și așa mai departe ca să fie bine. Și acum e ca și cum te transforma sau ți se spune să ajungi să fii o regină de gheață. Am o reticență în privința asta. Eu nu recomand nimănui să ajungă la această răceală profundă. Pentru că atunci când ajungem în poziția reginei de spade, suntem de foarte multe ori acuzatori. Pentru că ne credem ne credem cu dreptul de a-i judeca pe ceilalți. Pentru că noi am suferit în trecut și acum e rândul nostru. De ce nu să ne și răzbunăm un pic? Nu-mi place atitudinea reginei de spade în anumite circunstanțe și aici nu cred că este... Aici cred că este exact acest mesaj. Nu coborî vocea pentru nimeni sau nu capul lăsat sabia nu-l taie, nu folosi aceste proverbe, da? Însă nici nu te transforma în cineva cu inima de gheață, pragmatic, răzbunător, în care nimeni nu mai poate ajunge vreodată la sufletul lui. Nu insist să simt că nu e despre asta. Aici vreau despre ok. Ai nevoie să rezolvi o problemă în viața ta. O problemă care poate te face să te simți inconfortabil cu tine. Ori că este un sentiment de vinovăție pentru ceva ce tu ai făcut, ori pentru că te simți vinovat că poate ai arătat cu degetul în altă parte și nu te-ai uitat la tine. Poate fi și asta. Însă e un moment în viața ta în care tu trebuie să înveți să fii fluid și indiferent de ceea ce simți în această perioadă, în tine trebuie să se implanteze acel sentiment de am nevoie să schimb ceva, pentru că haosul e prea mare în viața mea, nu pot să mai trăiesc în această energie, nici nu vreau să ajung un singuratic, de exemplu, pentru că regina de spade, insist, reprezintă fațeta femeii divorțate sau a bărbatului divorțat, mi-e indiferent, da? Care acum e în stare să facă multe lucruri pe care înainte nu le făcea. Acum are curaj și simte că are putere. Și nu e despre asta. Nu trebuie să te transformi într-un cup de gheață, ci să muncești cu tine pentru ce? Pentru a
a implementa optimismul, încrederea în persoane, că încă există persoane care au făcut schimbări, sunt persoane care și ele sunt în procesul lor de transformare și muncesc să-mi găsesc acel clan, acele persoane cu care cu adevărat rezonez. Avem persoane din 3 categorii aici. Da? Avem una în scaun cu rotile, adică are un handicap. Aici avem una care este așa cumva o persoană cu un statut, pentru că pare că e îmbrăcat într-o rochie sau, mă rog, îmbrăcată elegant, da? Deci o persoană cu bani, să zicem așa, și aici o persoană simplă, o are un tricou, un pantalon pe ea, părul prins așa cum o fi, da? Deci sunt 3 persoane din 3 categorii, din 3 plăpumi sociale, dacă vrei, total diferite. Ce crezi că vrea să ne spună acest aspect sau această energie? Nu mai judeca după aspect, în primul rând, și încearcă să te introduci în cercuri în care lumea poate e total diferită de tine, da? Total diferită și fără eforturi să cunoști lume total diferită de tine, fără să-i acuzi de nimic, fără să zici, ia uite-l și pe ăsta cum e îmbrăcat, ia uite și că nu știi cu cine stai de vorbă. Nu știu de ce am simțit nevoia să spun și asta. La capătul cărților avem temperanța. Da. Renunță la limitările autoimpuse. Da, foarte interesant mesaj care nu are nevoie de nicio explicație. Temperanța aduce calmitate, aduce echilibru sau cel puțin ne dă acea conotație de momentul să te liniștești, momentul să ajungi să de ce nu să faci un compromis? Fă un compromis cu viața, cu tine, promite-ți să începi să faci ceva diferit. Te vei simți mult mai bine cu tine. Foarte tare. Hai să vedem îngerii iubirii. Nu te simți vinovat dacă va trebui să scoți persoane din viața ta. Atenție, da? Deci aici, de multe ori, dacă trebuie să se închidă un ciclu, să nu uităm, când am vorbit despre astrologie, am zis, trecem din zodia peștilor în zodia berbecului. Pe 20 martie deja se schimbă energia în aer, da? Trebuie să închidem un capitol, un ciclu și deschidem un alt ciclu. Începe noul an zodiacal. Dacă există persoane în viața ta care nu fac eforturi, nu contribuie să te sprijine, da? Prieteni în special sau persoane, nu contează, în jurul tău pe care tu poate i-ai ajutat și poate, nu știu, uite acum ți s-a pus pata pe ei și zici, băi, dar stai puțin, nu mai eu trebuie să fac. Dacă trebuie să scoți persoanele alea din viața ta, nu te învinovăți, nu te simți vinovat, scoate-le. Este către binele tău, pentru binele tău, este pentru eliberarea ta, pentru ca în viața ta să se schimbe niște lucruri, să intre alte persoane noi. Cu cât ținem la persoanele care sunt așa din inerție în viața noastră, doar să-i numim chipurile prieteni, cu atât mai mult întârzie să apară persoane noi în viața noastră, da? Hai să vedem. Sufletul pereche, ia uite ce interesant. Din nou tot despre sufletul pereche. Aici ca și cum ți se spune să atragi sufletul pereche și aici se spune că ești sau există un suflet pereche pentru tine. Poate că dacă sunteți singuri, mai ales pentru cei singuri, dragii mei, aici există un suflet pereche care vă caută și voi vă pierdeți timpul cu altceva, sunteți într-un haos și nu vă poate găsi acea persoană. Foarte tare cum vine mesajul. Factori religioși. Poate e de o altă origine această persoană sau de o altă religie, da? Poate are altă naționalitate sau are o altă religie sau diferențele între voi sunt foarte mari, nu știu, unul e mai mic, unul e prea mare sau mă rog, diferența de vârstă e mare, încă tu ești mai tânăr sau mai în vârstă nu are importanță, există diferențe
La capătul cărților avem codependență. Fecioara nu e genul de om care se atașează emoțional, dar nu soarele într-o zodie ne arată atașamentul emoțional, ci luna și Venus au legătură cu iubirea și cu atașamentele. Așadar, codependența, nu știu ce vrea să ne spună, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Dependențele ți afectează viața amoroasă, tu știi. Aici că e vorba despre dependențe, nu știu, de alte natură, poate ai probleme cu băutura sau, nu știu, bei prea mult, fumezi prea mult, sex prea mult în afara, da? Aici vorbim despre cei singuri sau, mă rog, dacă sunteți într-o relație, unele dependențe sau adicții pe care le aveți vă afectează relația, da? Păcănele și alte prostii, nu știu, că nu mai vine acum în momentul, droguri, deja mergem prea departe, gelozia, poate fi și asta, posesivitatea, da? Toate aceste aspecte sunt anumite năravuri pe care le avem, adicții, pentru că le repetăm și ca și cum când facem ceva într-un mod repetitiv se numește obișnuință, da? M-am obișnuit să fiu așa, să fac așa. Și aici este despre schimbare. Dacă sunteți într-o relație, aici vorbim despre faptul că probabil sunteți într-o relație cu persoana potrivită pentru tine. Suflet geamăn sau suflet pereche, să zicem așa, este acel care vine să-ți arate vine să te învețe, pentru că ne învățăm unul pe celălalt, da? Când vorbim despre suflete pereche, învățăm unul de la celălalt și învățăm să trăim unul cu celălalt în ciuda diferențelor pe care le avem. Care sunt diferențele dintre voi? Pentru că voi sunteți cu o persoană care trebuie să existe în viața voastră. Pentru a învăța să trăiți cu diferențe și fără a fi dependent, da? Fără a depinde emoțional unul de celălalt. Diferențe și a ști să trăim în libertate, da? A ne da voie să aibă fiecare spațiul lui, să nu încercăm să mai controlăm. Nici eu să îl controlez pe celălalt, nici celălalt să mă controleze pe nimeni. Aici e vorba despre acel echilibru, da? Dar pentru asta, bineînțeles că e nevoie de muncă, dragii mei, într-o relație. Nu putem pur și simplu să ne punem în poziția reginei de spade în care să zicem, nu știu, nu te iert, pentru că regina de spade nu iartă. S-a răcit atât de mult încât nu mai iartă nimic. Te acuz, te tăcă la cap, te țăcă în toată ziua, taca, uite așa, stau cu... Te toc, uite așa, mărunt, regina de spade are această conotație. Ești lângă persoana potrivită pentru a învăța să trăiești cu diferențe, să înveți să faci eforturi care să mențină echilibrul acestei relații în ciuda diferențelor, să înveți să îi dai libertate celelalte persoane și să îți impui libertatea în cazul în care cealaltă persoană este posesivă cu tine și așa mai departe. Cealaltă persoană are de învățat de la tine, bineînțeles. Tu știi, voi știți că dacă vă puneți în oglindă sunteți la fel. Uitați-vă și vedeți care sunt comportamentele voastre și ce are fiecare de învățat de la celălalt. Asta este energia unui suflet pereche sau geamăn. Pentru cei singuri, cât sunteți de deschiși să cunoașteți persoane de alte naționalități? Eu cunosc multe persoane, nu din zodia fecioară neapărat, dar persoane cu preconcepții. Nu vreau să aud de turci sau nu vreau să aud de, habar n-am, alte... Am zis turci că e primul lucru care mi-a venit în minte, da? Noi români în general avem această, hai să zicem, sau cel puțin exista
când eu încă eram în România, toată lumea era, aoleu, am cunoscut, de exemplu, dacă auzeai pe cineva, a cunoscut o persoană de origine turcă sau tătară sau na, că în România există multe persoane din naționalitatea asta, nu? Și când altcineva auzea lucrul ăsta, zicea, aoleu, păi dar ce trebuie să te, nu știu, să te cuplezi cu un turc sau cu multe preconcepții, da? De-aia spun, nu neapărat de turci, ci în general de orice altă naționalitate. Care sunt concepțiile tale? Preconcepțiile, de fapt. Pentru că aici este vorba despre, ok, tu poți să-ți atragi sufletul pereche, dar sufletul tău pereche n-are nicio legătură cu ăla pe care ți l-ai făcut în capul tău, da? Aici vorbim despre a accepta că sufletul tău pereche poate fi o persoană care n-are nicio legătură cu religia ta, cu naționalitatea ta sau cu locul în care ești. Poate stai în România și poate, nu știu, uite, persoana asta stă în China, ce știu eu, ca să zic. Putem să vorbim despre, pentru cei singuri, e posibil să vi se spună să îndrăzniți sau să vă dați voie, nu neapărat să îndrăzniți, dați-vă voie să vă, nu știu, faceți-vă Tinder sau alte aplicații de-astea, pentru că sufletul pereche nu stă lângă tine, nu e acolo unde ești tu, în țara respectivă. Sau dacă e să fie în țara respectivă, vorbim despre o persoană care are diferențe foarte mari în ceea ce privește evoluția spirituală sau naționalitatea, din câte am zis, da? Sau religia, de ce nu? Aici atrageți sufletul pereche, e ca și cum ți se spune, ok, rugăciuni, afirmații și vizualizări rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te vor ajuta să-ți găsești sufletul pereche. Eu n-aș spune că doar asta, pentru că n-are cum, adică e ca și cum eu stau în casă încuiată, vizualizez persoana pe care mi-o doresc, da? Mă rog la Dumnezeu să mi-o aducă, să mă facă să văd cine e persoana aia pe care eu mi-o doresc. Dar ce fac? Nu fac nicio schimbare, nu socializez, da? Nu socializez, stau așa încuiată în casă și vreau să atrag sufletul pereche doar gândindu-mă așa și vizualizând. Nu are cum, trebuie să ieși din casă, trebuie să socializezi, adică aici trebuie să aibă loc o schimbare în viața multora dintre voi, da? Chiar dacă poate nu vă mai regăsiți în momentul de față în energie de genul ăsta cu chef de a ieși în oraș și așa mai departe, du-te și plimbă-te cu prietenii tăi, punct, nu trebuie să cheltui bani, insist și aici. Niciodată nu știi unde poți să te împiedici da? De o persoană. Hai să vedem mai departe. Foarte interesant, foarte lungi este tălările și la Leo aici foarte lungă și la voi văd că se întâmplă același lucru. Ce avem? Porumbelul, pace și liniște. Ai nevoie de o perioadă de, nu știu, îmi vine să zic îmblânzire, căldură, sufletească, pace. Să simți așa un soi de seninătate. De-aia spun că e un moment bun de a da voi vieții să-ți aducă ceva, nu știu. Poate ești pe punctul de a primi ceva de la viață și tu nu, și nu, și nu, și nu. Avem gazela, schimbări și puritate. Aici e vorba despre o schimbare, avem cartea moartea care vine cu un proces de schimbare. Deci aici e vorba despre două puritate și porumbelul păcii, da, știm. Și gazela aduc sau au acea conotație de sunt animale frumoase, te uiți la ele așa și parcă vezi puritate și blândețe pe fețele lor, nu-i așa? Nu credeți că e așa? Aici ca și cu noi puritate
îl avem, cuvântul puritate există aici, în acest mesaj al gazelei, pentru că este probabil pentru că pare așa inocentă și pură, însă puritate să nu uităm și în porumbel, porumbelul alb, da? Porumbelul păcii. Nu știu dacă ți se cere neapărat asta, dar este un bun moment să faci anumite schimbări care să te purifice și să-ți aducă pace și liniște interioară. Aici, pentru mulți dintre voi, e vorba despre asta, pentru că în viața voastră s-au întâmplat multe lucruri în ultima perioadă care v-au schimbat foarte mult, poate pe unii dintre voi, dar v-au schimbat v-au dat toată lumea interioară peste cap și tu nu mai vezi nimic, nu mai ai încredere în nimeni. E un haos intern pe care îl simt la unii dintre voi și aici vorbim despre ok, dă-ți voie. Dă voie să trăiești acel haos sau dă voie să simți acel haos. Vei putea încet, încet să implementezi schimbări în tine ca să poți să ajungi la acea liniște și pace. Și avem luna. Dragii mei, luna are mare legătură. Eu când am vorbit despre eclipsă v-am zis, e vorba despre un proces de 6 luni de zile. Aici nu e vorba despre de pe o zi pe alta vreau să mă simt bine. N-avem cum, niciun proces de transformare nu se face, nu se produce într-o singură zi. Niciodată. Și aici avem cicluri și din nou schimbare. Deci a treia oară când în această etalare vorbim despre schimbare. Începând cu luna, mie vine să spun că începând cu luna nouă din Pești, care a fost, nu mai țin minte exact pe cât a fost, că am făcut etalare, cred, dacă nu mă înșel. Nu mai știu exact pe ce dată a fost, dar a fost în februarie, da? Pe 20 și ceva februarie. De la sfârșitul februarie, poate unii dintre voi sunteți așa într-un haos în care nu mai știți, nu vă mai regăsiți. Ceva s-a întâmplat în viața noastră aici, vorba despre lună. Într-un moment de lună, că lună nouă, că lună plină, că acum cu eclipsa, voi știți. Dar aici vorba despre totul are legătură cu schimbarea. Tot ce s-a întâmplat vrea să te arate că ai nevoie să intri într-un anume proces profund de transformare interioară, în care tu să ajungi să-ți trăiești viața în liniște și pace și în sinceritate. Puritatea înseamnă sinceritate, da? Că nu mergem doar la gândul de puritate, că nu mai suntem, nu avem cum să fim puri în totalitate, da? Nu suntem aici Iisus Hristos. Ca să scăpăm de acele manii de a judeca sau de a-i lăsa pe alții să ne judece. La capătul cărților avem coroana, succes și orgoliu. E ca și cum vei ajunge să fii foarte orgolios sau mândru de tine. Vei vedea în timp. Acum nu se văd rezultate, dar dacă tu intri în acest proces după 6 luni de zile, vei vedea că ești o altă persoană. Foarte tare, wow! Foarte profund, la voi și la Leu, foarte, foarte profund. Meriți zahăr, nu sare. Dragii mei, ajunge atâta sare și acreală în viața voastră, e momentul de ceva dulce. Nu să mâncați dulciuri, nu să mâncați mai mult zahăr, nu despre asta e vorba despre a aduce un pic mai mult și tu să contribui. Din nou avem 2 mâini aici, da? Deci avem mâini multe în această etalare, da? Deci vorbim despre reciprocitate, vorbim despre a da și a primi. Dacă tu primești, dulce, trebuie să dai dulce înapoi, n-ai cum să dai sărat. Nu e așa. Dacă primești sărat, trebuie să dai sărat. Degeaba tu încerci să ierți sau încerci să, nu știu, să treci peste. Când cineva îți dă sare, tu n-ai cum să-i dai zahăr. Și acum, dacă stăm
la ce ne spun alte învățături, de exemplu, sau la ce ne-au învățat alții. Pentru că acum cu lumea asta spirituală eu spun că e un mare pericol, pentru că foarte multă lume crede că, vezi, Doamne, trebuie să îți iartă-ți dușmanul. Bine, nu vreau să ajung atât de departe în care să vorbim despre dușmani. Întoarce și celălalt obraz, nu poți să rești cu ranchiună, da, nu poți să rești cu ranchiună, dar asta nu înseamnă că eu trebuie să fiu un prost în viața asta și un tâmpit în care să zic hai că te iert dacă mi-ai dat și de data asta sare, hai că te iert și dacă m-ai călcat în picioare și de data asta, hai că despre ce vorbim? Hai că suntem oameni ca pe umeri sau despre ce e viața? Despre eu permit să primesc doar sare și îți dau zahăr? Nu. Eu permit, eu merit să plătesc, nu să mă răzbun, să plătesc cu aceeași monedă, că nici pe partea cealaltă nu vreau să ajung, pentru că mereu trăim în extreme, da? Gândim, mintea noastră este în extreme. Nu vreau să trec de la un pol la celălalt, însă nici să stau să înghit rahaturile altuia asupra mea nu mă face o persoană mai bună și mai smerită, nu. Mă face un fraier, pur și simplu, că pe românește cam asta e, dar nici să fiu eu cel care, că vorbim de reciprocitate, să fiu cel care nu mă duc în cealaltă extremă în care să mă răzbun pentru tot ce mi-ai făcut. Nu. Aici vorba, ok. Meriți să-ți dau dulce, îți dau dulce. Meriți să-ți dau sărat, îți dau sărat. După faptă și răsplată. Este o perioadă karmică, dragii mei. Așadar, meriți zahăr, nu sare. Bagă-ți în cap că meriți să trăiești o viață frumoasă, meriți să ai, nu știu, dar sentimentul de merituozitate, sau nu știu dacă e corect spus, dar mă înțelegeți ce vreau să zic, nu se va manifesta în viața nimănui atât timp cât noi nu facem lucruri în care noi nu facem schimbări, da? Că poate eu sunt conștientă că merit zahăr, dar dau numai peste dăștia sărați așa. Ce facem? Păi trebuie să fac schimbări la mine. Cam asta e. E despre schimbare la voi. Nostalgie. Ia uite, și voi ca și la lei se repetă anumite... Și la lei era vorba despre schimbare, dar nu în contextul ăsta. În fine, nu vreau să mă duc pe cărări. Nostalgie. Ai ceva ce tu tot vorbești, un subiect despre care tot vorbești, da? Norul negru e deasupra capului. Ai pe cineva cu care vorbești, te plângi. Uite, bla bla bla, nu știu ce. Centrează-te pe prezent. Ce se întâmplă? Că ăsta, norul ăsta, e momentul să plece, da? Din viața ta. În prezent ce se întâmplă? Lasă ce s-a întâmplat. Nu mai fi nostalgic, nu mai vorbi despre trecut. Lasă norul să se îndepărteze de tine, vine să zic acum. E ca și cum te alimentezi și realimentezi mereu cu acel ceva din trecut care nu-ți face bine, că e un nor negru, poate să vină cu fulgere și tunete acum, în momentul ăsta, sau mă rog, în momentul în care tu te plângi, da? Dă-i voie să se curețe acel trecut. Tronul, ia uite, aici avem coroana, aici avem tronul. Dragii mei, potențialul tău este infinit, ți se spune. Tu ești mult mai mult decât ceea ce văd aici. Ești mult mai mult decât decât o persoană critică, ești mult mai mult decât o persoană care se lasă criticată, ești mult mai mult decât acest haos pe care poate îl simți. Nu pot să spun altceva decât că la voi este despre schimbare. Dimineață aici mesajul și vine și spune că lumea te așteaptă. Adică e ca și cum în fiecare zi este o nouă
o oportunitate. Când răsare soarele, începe o nouă viață, este un nou capitol, un nou ciclu. Ce-ar fi să implementăm în capul nostru această idee de ok, m-am trezit și astăzi, ce pot să fac nou pentru mine în viața mea, pentru că aici e vorba despre schimbări. Cam asta este ideea, dragii mei. Foarte tare etalarea voastră, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem în următoarea perioadă. Sau etalare, sau ce face în următoarea perioadă vom vedea. Vă pup! Ceau!